Care e cel mai bine plătit rol pe care l-ai avut până acum? Bă, știi care e chestia? Eu am tendința să cred că iau foarte puțin bani, dar în același timp, discutând cu alți actori și alți oameni, sunt șocat de ce sume iau ei. Că eu tot timpul eram considerat un actor scump. Înțelegi? Dar eu în același timp, în comparație cu ce se întâmpla, mi se părea foarte puțin. Asta știu și eu, pentru că pot să-ți confirm de fiecare dată când aveam câte un special de ăsta de Crăciun, câte o treabă și ziceam, zic, hai să-l aducem pe Vizirul să fie mafiot aici. Nu, că Vizirul e scump, n-avem buget. Da. Tot timpul mă izbeam de replica asta. Da, știu. Și asta am auzit și la ultimul... Am fost la un casting de curând și am dat probă, toată lumea, aplauze, pampoane, excelent. Și după aia am ieșit afară, era toată lumea, ne pare rău, Augustin, că n-avem buget pentru tine. De ce mai